ați venit? Primiți bani? Să vă văd pe voi. Duceți-vă acasă, da. Mi-a dus de proști aici, sau cum? Interesant, toate interesant. Găinile au diplome de la Harvard. Potrivit programului de lucru al consilierilor municipali, ședința CMC trebuie să înceapă la ora 10, însă aceasta de fiecare dată începe cu o oră mai târziu. La ce oră trebuie să înceapă ședința Consiliului după programul pe care îl aveți? 10:00. Și la ce oră de obicei începe? Este în funcție de momentele care apar. Astăzi au fost socialiști de vină. Înainte de a proceda la examinarea proiectelor de pe ordinea de zi, consilierii transformă sala de ședințe într-o adevărată arenă pentru declarații politice. Asta încep cu mici glume, așa. Ouăle s-au sconchit în preț după expunerea guvernului actual, de tot găinile au diplome de la Harvard. Înțelegem cu toții că numi miza este vânzare de terenuri care este astăzi pe ordine de zi și cele planuri urbanistice zonale. Ni nada că să răvați sesiu, gospoda socialiste și pasărță. Pișiți aici și faceți spectacol, în fiecare să faceți pe un flashmob. Iar după ce se aprobă ordinea de zi, se prezintă proiecte sau se votează legi și aici de cele mai multe ori consilierii se ceartă. De la ce ați venit? Primiți bani? Să vă văd pe voi. Duceți-vă acasă, da. Vă și o ușor apurat. Vă împurcăm la apurat. Păi, da, în judecată, dacă... Mi-a dus de proști aici, sau cum? În aceeași sală de ședințe, în timp ce unii funcționari încing spiritele, alții navighează liniștiți pe internet. Iar unii chiar au timp să urmărească știrile. În telefon ați navigat? Faci parte de muncă? Muncă, muncim. Nu vă este interesant ce spun colegii dumneavoastră? Noi la ședință. Interesant, toate interesant. Într-o asemenea atmosferă, unii consilieri spun că între colegi lipsește respectul reciproc. Până la respectarea normelor de etică e foarte departe, pentru că vedeți care este contingentul aici. În rest, aici atmosferă de lucru, deci suntem în dezbatere permanent. Întrucât în țară e pandemie, purtatul măștii în spații închise este obligatoriu. Consilierii poartă și ei măști, doar că prin buzunare. De ce nu purtați mască la ședință? Chiar ce? Răsuflu foarte rău din cauza maschei. Eu am două măști. Da. Le purtați în buzunar. Măștii, am depistat că răsuflu foarte greu. Pentru mine asta este o mascaradă. Eu am fost întotdeauna împotrivă restricțiilor ilegale care au fost făcute. În ciuda celor spuse mai sus, Consiliul Municipal Chișinău este organul deliberativ care votează anumite proiecte de decizii în folosul comunității și orașului. Consiliul este format din 51 de consilieri de la diferite formațiuni politice, precum PSRM, Platforma DA, PAS, PL, Partidul Șor, PD, PCRM, PUN și membrii independenți.